Bună ziua, toată lumea! Astăzi este primul video al nostru. Eu sunt Alex și jucăm împreună cu Matei. Pe o hartă Survivor Games. Hello! Mergem prima oară la chesturi, da? Da. Și mă urmărește, eu știu. Bine. Știu harta asta foarte. Atent. Gata. Nu-mi luat nimic. Matei joacă mai bine ca mine, deci Am greșit foarte. eu sunt în spatele tău. Sper să vă placă. Este primul video, deci momentan filmăm cu telefonul, deoarece nu mi-am instalat programul de filmat. Eu tot nu am găsit o sabie de lemn. Sau chiar de piatră. Nu de lemn. Ai găsit? Da. Am una. Bun. Hai să-mi dai și mie niște iteme. Ai un iron? Nu. Mergem la castel. Și acolo o să ne împărțim între noi. Da. E un chest acolo, care sunt niște lucruri foarte bune. În care se pot găsi și diamante. Sperăm ca dățile viitoare să avem programul instalat și să nu mai trebuiască să filmăm cu telefoanele. Cu telefonul, de fapt. Dă și mie. Am zis să le dau la turn. Păi suntem în turn, să zic așa. În turn. Ah. Sus de tot. Aici ai grijă că sunt unele capcane. Ba, nu sunt. Nu știu, mi-a spus cineva. Mai Timo, fac pe mine. Vom filma cam un sfert de oră. Ne pare rău dacă nu se va termina, dacă nu vom termina video. Da, ne pare rău. Da, să sperăm că până atunci va fi deathmatch-ul și sau că... Ba! Stai, dăm și mie. Sau că va muri. Mersi. Bun. Oameni buni, eu sunt am nebun, în fine. Nu ți-ai sfătuit să sari? Am venit și eu. Noi o să mai facem o serie de videouri pe un server al nostru, al lui Matei, pe care o să jucăm, o să începem totul de la zero. Sau sperăm să nu vă supărați, dar am făcut o casă, avem deja niște armuri, dar mai bine o să o luăm de la zero. Hai gres. Da, mai am o inimă. Da, ia de să merg. Cu grijă. Trebuie să iau unul cu armă. Și trebuie să stai tu în spatele meu, trebuie să-mi iau una. Ei, dar tu ai o armă mai bună. Da, și am... Nu, a căzut. A murit. Și a resit ambou și a murit. Ne cerem scuze, dar... Momentan îl vedem pe Matei. Începem altul? Nu. Bine. Hai să mă și eu. Poate e super. Noi îl vom posta și vom mai face un video în această seară sau chiar două. Îl vom posta, după îl vom șterge și facem altul, o să mai facem și cu telefonul meu. Am spațiu destul. Mi s-a pus lag. Dă-i. Momentan îl veți vedea pe Matei cum îl bat pe unul, să sperăm că nu moare. Bun. Avea iron-uri, nu? Da. Ai grijă. Bine, bravo Matei. Mă scuzați, dar am avut un pic de lag și nu am mai putut să mă mișc. Da, vă place skin-ul meu?
vă dau o veste. El și-a schimbat stilul de vreo 3 ori. Eu nu mi-am schimbat niciodată. Ai putea să dai un pic armura jos, Matei, ca să-ți vedem skin-ul? Nu, tu e unul. Trebuie și trebuie să-l bat. De tare, la. Da. Sau nu. Următorul video va fi de pe serverul lui Matei. Nu-i așa, Matei? Da. Unde vom pleca într-o excursie, să zicem așa. Este! Stați că eu m-am teleportat din greșeală. Unde vom pleca într-o excursie ca să ne abandonăm vechea casă și să începem totul de la zero. Itemele o să le aruncăm în lavă. Toate armurile și tot. Dacă e vom... Ia! Sau stai, uite-te, uite, stai, nu te mai mișca. Uitați-l pe Matei. Toate itemele o să le aruncăm în lavă, o să păstrăm decât o sabie, un târnăcop, niște mâncare și niște lemn. Să adunăm niște lemn ca să nu... și un topor. Aminte. Da, niște săbii și așa, ca să nu avem incidente cu animale pe... Nu animale. Animale, monștri, nubi. Creaturi neadevărate, mai exact. Scheleții și zombi și... Hai, Matei, știu că poți să-l bați. Oh, are sabie. S-a părut că are sabie de diamond. Hai, Matei, hai. Bine, Matei, bravo. Ești bun. Matei n-a luat niciun item deoarece are prea multe. Ba, le-am luat. Pe unele sunt importante. Și în acest moment... Oh, în acest moment Matei se întâlnește cu... S-ar putea să moară, să sperăm că nu. Fugi, Matei. Te-a lăsat, gata. Vezi că-ți dă cu arcul. Faci timp cu el? Matei? Ha? Poate. Vezi că o să te moare. Ce mai sunt în spate? Eu frumos. 3. Oh. Uitați-i, doamne. Doamnelor și doamnelor. Vom posta și acest videoclip, chiar dacă nu am reușit să ducem totul până la capăt. Și o să-l postăm, o să facem altul de pe serverul lui Matei sau, dacă vrea Matei, mai facem încă unul aici. Poate nu mai ales atât de devreme. Printr-o prostie te-ai făcut-o el însuși. Bun, Matei a murit. No! Bun, sper că v-a plăcut, să ne dați like, subscribe și comentarii. Pa! Pa! Încă o dată, pa!